înțelepciunii și cheia succesului sunt oferite astăzi cu respect și admirație clasei a 11-a, profil fizică și matematică, în semn de recunoaștere pentru demnitatea, curajul și performanțele remarcabile. Prin acest gest simbolic, clasa a 12-a B transmite un mesaj de încredere și continuitate. Duceți mai departe ceea ce noi am început, cu și mai multă pasiune și curaj. Păstrați vie flacăra cunoașterii și deschideți cu înțelepciune ușile succesului.